Puțin. Păi omul care muncește, o dansează, oricum obosește mai devreme sau mai târziu. E greu cu fetele tinere. E plăcut? E foarte plăcut. M-ați descurcat? Nu simt greutatea când dansez cu ele. Dansează foarte bine. Deci nu pot să zic sex, dansează foarte bine. Pentru vârsta lui e ok.
Ei, cum să vă zic eu, de bună dimineață până la ora 1, fără 10 minute, cred că e de ajuns. Trebuie să mă duc, să mă odihnesc, mâine să încep din nou. Nu vă mai țin puterile? Mă țin, dar mai e nevoie încă de putere, că avem mult înainte încă de muncit. Ați dansat cu atâtea fete tinere astăzi. Soția nu va fi geloasă? Eu doar merg spre casa cu, de ce să fie geloasă? Am dansat, ești normal? Păi nu poți să alegi. Viața e viață, trebuie să dansezi, să te distrezi. Important este să închei cu dans și să mergi acasă. E, asta numai eu știu. Tineri, cu nu-i doar de tinerețe. Cea mai frumoasă vârstă, cea mai frumoasă viață. Asta e. Și mai veniți și weekendul următor? Să vin noi, să avem încă multe de discoteci.